Salut, Arba Bambu, și bine v-am regăsit astăzi la un nou episod din Mafia 2, oameni dragi. Astăzi suntem în pârnaie, da, am făcut ceva nașpa. Ne-au arestat pentru că am făcut ceva contraband, ceva legat de benzinărie. Nici eu n-am înțeles care este povestea sau care este situația, dar ne aflăm aici. Dar îmi place că dintre toate lucrurile nasoale pe care le-am făcut noi de când am întors din război, fix pe asta ne arestează, fix pe motivul că am dat fraudă sau ce morții mă ți-am făcut. Ok, îmi place treaba asta. Și ia, uitați-i pe băieții grei aici, Clanul Corduneanu, se află în partea din dreapta, toți băieții răi. Așa. Ia uitați ce țiflete așa triste. Let's go. Vreau și eu să învăț de la tine, dă-mi și mie, te rog frumos. Mamă, ce mi s-a sculat pula. Ce ai, mă, băgărești, pula, mă, tău? Ce faci, mă? Bă, boschetarule, bă, bă, e dantură proastă. Bă, bă, că-mi ești pula, mă, ta. Bă, uite, mă, ce dă distrusul ăsta. Bă, mă, băi, Garcia. Ia, uite, pe Garcia, uite. Futu-ți morții, mă, tipă, nu-i vadezi eu și fac ca Wolverine. Right there, turn to your right. Your other right. Listen up, assholes. My name is Captain Terrence Stone, and this is my prison. You're here on the inside because you can't behave like normal human beings on the outside. Make no mistake. Your ass belongs to me now, and you'll do what I say, or you'll be sorry that you didn't. Fuck with me and I'll fuck with your sorry ass all day long. Mamă, ce sălă cu Hitler ăsta să-mi ba pula de nu. And rehabilitate you? We will. Okay, you assholes. We're gonna cut you loose just long enough to get yous cleaned up. Now get in line and follow me. Mamă, de câte ori a zis assholes până acum? Cred că de vreo 5 ori. To be honest with you guys. Ia uite mă ce ne face. You're gonna look just fucking beautiful. Mamă, ce... Mamă, zici că sunt din frizăria aia, din sat, la bapuna. Olo! Frizerul din sat, ultimul frizer din sat. Hai că duci în pine până acum, frate. Hai, mă, să mergem acum, hai. Ok, let's go. Hai, mă, vreau să merg. Shit for brains. Do what you fucking told. Bă, băgame ești pula mă, ta mă, ia vină mă încoace mă, să te învăț eu bunele maniere! A, dracu de jegos, poate vrei să-mi desfac acum șlițul. Fii atent frate, că eu știu de-astea, eu știu cum e în pușcărie aici, dacă scap să pun, e grav rău de tot, Johnule. Ia uite-te și tu bă la asta bă, are pula și să dă și mie chiar băgame ești pula în pula nu tot să-mi bag. Ai, da, mamă, te mă bastă până sâmbătă, să vezi ce... Mamă, mamă, bă, mamă, ți-l bat pe cap decât ăsta, să moară... Ce aveți, bă? Aveți hemoroizi în cur? Uite, mă, cum fac ăștia, mamă, parcă suntem... Mai, de fapt, ce faci, bă, băi, negru, te iule, bă, bagă-te sub pat. Că acum vezi să te fut în cur. Da, îmi dau seama că mi-e răzbine, da. Mamă, ce aici, hai că... Da. Mamă, tu îți dai seama, frate, cum eram în pușcărie, frate, deci îți dai seama să te caci în același loc unde dormi. Hai de pula mea, și asta e turul meu, asta e noua mea cameră. Hai că e curată, e bine. WC-ul meu, bă, dar oare aș putea să trag apa? Nici nu vreau să știi, frate. În orice caz am belit pula. 10 ani de zile stau aici, asta e. Yo, uite-mă pe... What? Aia e pisică cu aia, what? Să-i șobolan. Ah, să-i șobolan, mă. O, mamă, cât de mare e. Mamă, cât de șobolan oiu. Mamă, cât de mare era, mă. Ăsta-i din Cernobâl, ești nebun. 3 action-packed days of staring at the wall, I got a message from Joe to contact a guy named Leo Galante. Who could supposedly help me out in here. This wasn't the kind of place where you could survive on your own.
Aolo, aici am nevoie de Montana, ești nebun. Montana, mă învață aici cum să supraviețuiesc. Aici sunt așa la vorbitor. Lasă. Dar ce să nu faci tu când ești în pușcărie? Să te bați cu cineva. Bă, bă, gamea și pula. Bă, tu știi cine sunt eu, bă? Să scaleta. Să scaleta. Bă, gamea și pula măta. Rimează scaleta, bă, gamea și pula măta. Da, gata. Ia, și aici trebuie să, vă, trebuie să găsesc un tip pe Leo Galante. Nu să mă... stau să întreb pe toată lumea pentru că știu unde se află ăsta. Bă, da, încă scoie pisică, mă, dar duci cât de mare și bă, nu... Ia. Aolo, cine e ăsta? Ah, Brian fucking O'Neill. Kenny was with Barbara in a jewelry store. I'm in this fucking hellhole because of you. Ba, din cauza mea. Because you're a stupid crazy fuck. You know, fellas, my mom was right. There is a god. And he sent you here, you Kenny bastard, so that I could pay you back. This looks interesting. Want to make a small bet? Aha. Mamă, mă bag cu fredul ăsta. Wow, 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 ce da, stai puțin, frate. Stai, ho, ho, stai să dau un pum. Bam. Stai, stai, nu. Ai, de ce a fost asta? Step back. Did you hear me? Break it out of here. Nu place că a folosit pulanul, știi? Pe mine. Think about what you've done. Mamă, ce tupeau ăștia, băga mea și pulanii. Au aici pe tupeu, știi că aici este pe teritoriul lor. Dar în afară se pișe pui dacă ascult arma la ei. Hai mă, că știu ei. Așa sunt toți, mă, să te dau și micheri. So I off, but I made a stand. Let me tell you something, when you're inside, counts for a lot more than you might think. Hai de capul meu, mamă, tu zici seama ce nasul e să stai ce la, în carceră. Sau de unde mai se spune asta? Long enough to learn his lesson. That's gonna have to change. He in any shape to fight? Should be. Boys didn't knock him around too bad after the brawl in the yard. All right, open it up. Rise and shine, Scaletta. You got yourself a visitor. My name is Leo Galante. I heard you wanted to speak to me. Yeah, one of Clemente's guys said I should contact you. Said maybe you could help me out. Oh, fuck Clemente. I don't provide protection for his guys in here. But I saw how you handled that Mick who's after you, O'Neill. You could prove useful. Mm. Come with me, boy. Mare bătaie ți-mi am luat de la ei și tu îmi spui mie că sunt de folos. Now listen up, fellas. This is Vito. He's gonna be helping us out. Pepe here's got a big fight coming up against O'Neill. He needs a sparring partner. When I saw of you out there in the yard, you're just the man for the job. You're gonna help us out, kid. In return, you'll be under my protection. And who knows, maybe you'll even learn a thing or two along the way. I guess I can't say no to that offer, huh? I don't remember asking. All right, fellas. Let's get this show on the road. Acum trebuie să ne învățăm, să învățăm noi mișcări ca să batem pe O'Neill. Okay. Ăla. Dacă nu mă țineți minte, e cel care a intrat, mă rog, în mall-ul ăla, știi, și a furat bijuteriile, mă rog, a vrut să fure, dar el a fost arestat și a intrat în pârnaie, acum ne-a recunoscut. Așa, Pepe ăsta este bodyguardul lui Leo, Leo Galante, puh! Mamă, dar dă asta bine, calma, ești nebun, hal. Ok, deci... Oh, stai, deci, bam, bam, ok. Dat și pumn, ok. Hey, we supposed to be sparring or training? Change of plans, big fella. This kid's got fire in him. So now you're both gonna practice your counter punches. All right, Vito. See if you can do that again. It's a handy tool to have in the box, huh? Most guys ain't gonna see it coming. Pepe here, he ain't most guys, though. Oh, bam, oh, shit. Bam, gata, frate. Da, că nu ne repetăm dacă e. Nu să-și dea seama ce fac, na. Mamă, dar ne mișcăm rapid, am văzut acum. Am obosit, dar adevărul ăsta e. So how close did you get to Clemente, Vito?
Actually, I never met him. I always dealt with either Henry Tomasino or Luca Guarino. Huh. I can't believe that cocksucker Guarino's still breathing. What was your deal with him? Well, you know, we did a couple jobs for him, and, Luca said he'd bring us into the family for, $5,000. What? Typical fucking Alberto. He's always been a crooked bastard. So what is that, like more than usual? Yeah, like $5,000 more than usual. You don't gotta pay to get in, Vito. You're brought into the family once you prove that you're loyal, a good earner. And you can handle, you know, the life. In any case, this is an interesting piece of news. When this gets out, Alberto and Luca are gonna have a lot of explaining to do. To who? Jeez. Don't worry about that. We'll talk about it some other time. Am zis, băi, bine totuși că cineva acum o să ne aibă spatele, adică cel puțin așa credem. Leo Galante se pare că este un tip de treabă și ne va ajuta să supraviețuim aici. E nașpa rău aici să fii singur, știi, și mai ales fără niciun fel de tovară și pe aici e chiar e greu. Bun, hai să părăsim această scenă. Ia uite. Maybe if your eyes were all the way open, you would have seen me coming, asshole. Galante. Crooked white devil. Nice to see you too, Mr. Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost. That's the way it works in this country. Then Wu offer you a rematch. I think I can arrange that. You up to it, Vito? Chinaman, huh? Yeah, get him a stepladder and send him over. All right, Wu. Looks like you got yourself a rematch. And none of that chop suey crap this time. Iar ne batem aici, frate. Now listen, these chinks are quick little bastards. No point in throwing big punches early on. You'll never connect. All right. What am I supposed to do then? You hit him quick and tire him out. When he's weak, he'll put his guard down. Then you swing for the fences. Now get out there and show him what you're made of. Hey, does Vito get a fortune cookie after eating your guy for breakfast? Ce dume d-astea. Mamă, ne batem cu slăbănogul ăsta. Mamă, zici că e bahoi, ești nebun. Mamă, știi cu ce seamănă asta? Să-mi bag pula, seamănă cu varză ăla de la Aimur. Să-mi mor eu, da, seamănă nițel. Au, ce dă varză mine. A, mă, lasă morții, mătile. Stai. Dar nu pot să dau nici măcar să... Ia. Haide, mă, coaie. Mamă, ce m-a bătut varză, ești nebun. Now listen, these chinks are quick little bastards. No point in throwing big punches early on. They'll never connect. All right. What am I supposed to do then? You hit him quick and tire him out. When he's weak, he'll put his guard down. Then you swing for the fences. Now get out there and show him what you're made of. Hey, does Vito get a fortune cookie? Runda a doua, se pare că runda, prima rundă ne-a cam bătut în varză. Hai să-l batem. Hai să-l batem. Deci... Deci trebuie să ținem space în momentul când dă cu pumnul, deci rapid să ne ferim, după care să dăm rapid un pumn. Ceva de genul ăsta, vedeți? Ok, ok. Ta na, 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 na. Bam! Aia! Să din moară, așa, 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 așa. Haide! Haide! La bătaie! La bătaie! Vrei să-ți dau un pumn? Uite, bă, nebunul! Bam, bă, gămești, pula, măta, îți dau acum o murdovenească! Ha! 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 Ia, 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 ia! Ha! Ha! Te-am prins! Ha! Te-am prins, gata! Mamă, ce a intrat s-o lupă. Lupă, dar seamănă cu varzăla de la imun, mă, jur să mor eu. Asta chiar seamănă, mă, jur. Bun. Let's go, Scaletta. You're late for work. Haide, mă, ia, te să și muncesc. Mai și muncesc aici, ia, vedem. Muncesc în forțul comunității. Păi da. Nu sunt eu băiat de casă, Vito băiat de casă. Eu nu sunt copil de casă. Ion. Mamă, dar cu aia cum se chime Ion? Să ai 20 de ani să te chime Ion, frate. Hai de cap, nu. Hai că eu, dacă e așa un tip de la țară, un om de la masiv, da, mă, știi că îl cheamă Ion, dar să ai 26 de ani să te chime Ion? E cam nasol.
Cam nasol. Ion. What are we gonna train some more? Sorta. Da, îmi place de asta, de stesul computadores. Că s-a pus acolo la Red Dead Redemption 2, ci că Red Dead 2 pe Ultra cu i9 RTX 2080, știai, mă, chiar era în curs să văd ce specificații la PC. Îmi place că e și lăudăros. Got a challenge from the spooks, and I don't want to risk Peppy getting all banged up before his big fight with O'Neill. So I want you to take this one. It'll be good practice for you. Come on. Okay. Lăudăros e ăsta, știi, lăudăros e. Mamă, dar ce sunt cu șobul ăla niște amumboare? He ain't too bright. Fights with his heart, not his head. You piss him off, you lower his guard. That's when you let him have it. All right, mamă, dar zici că e mare preț, îmi plăcție aici, ești nebun. I'ma take this skinny ass white boy to school. Gonna hit him so hard his mama's mama gonna feel it. Uh-huh. Meatballs getting ready to lose. Băgarea, ai strivit de mama futus. Mamă, ce peltea, mamă, din fudul grădinii am dat, ești nebun. Haide, mă. Dar dă și ăsta bine, ești nebun. De foame de așa de tare, știi, de foame. Foamea, ia greb. Buf, buf. Mamă, ce-mi plac mișcările astea, știi, combo-ul ăsta, știi, finishing move. Bam, trei, doi pumni în față și un genunchi în meclă. Mersi, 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 te pup, te pup, Jean. Yo, one of the hacks is coming. Ok, n-am făcut nimica. N-am făcut nimica, bossule, să-mi cu minte. M-am luptat eu cu cineva? Nu, frate. Hi, Vito. Hey, Frankie. How you doing? I'm doing good. Real good. Thanks. So, how's things? Well, I got something to tell you. I'm getting married, Vito. Oh, Maron, that's great. I mean, it would have been nice if he asked my permission first, but... Hey, I'm happy for you. Vito, you're in jail. Look at yourself. How'd you let this happen? Hey, I already got a lecture from the judge, huh? I don't need another one. Just drop it, all right? Vito, there's something else. It's Mama. What do you mean? What about her? She's sick, Vito. She's been like this for weeks and she's not getting any better. Look, Frankie. Go to Joe's. He's holding on to my money for me. You get her the best doctor you can find. And you keep the rest as a wedding gift. Vito. No, I mean it. Looks like I'm not gonna need it for a while. All right, looks like I gotta go. Look, you take care of Ma. Tell her I love her. I will. And thanks, Vito. Mamă, de se pare că mama lui Vito este bolnavă de săptămâni bune și nu se... că genul este... nu-i ca și că s-a vindecat, știi? Let's go, Scaletta. Și, mă rog, i-a spus să ia bani de la Joe. Așa, să se ducă la cel mai bun doctor și după aia să-și păstreze banii de nuntă, știi, că se căsătorește cu un tip. Mă, știi, n-aș putea să privești de genul ăsta în pușcărie, adică mama ta să fie bolnavă și tu să nu poți să faci nimic, știi? Sau cel mai nașpa lucru este să-ți se întâmple în pușcărie, mamă, să te apuci o durere de aia de măsea, frate. Mamă, coaie, credeți-mă că știu cum e. Deci mă durea măseaua în ianuarie, deci nu știu cum se întâmplă, frate, dar o dată pe an, pe mine mă doare măseaua, deci mă doare exact o măsă din partea stângă, frate, dar în fiecare se întâmplă treaba asta, nu știu cum dracu. Și mă doare de nebunesc coaie, deci știți cum e? Băi, hai să vă spun o chestie, dacă vă doare măseaua foarte tare, eu vă dau un tratament ăsta băbesc de la țară și foarte bun, credeți-mă, beți țuică. Dar adică nu trebuie neapărat să consumați, puteți să luați o gură de țuică și să puneți în partea aia unde vă doare măseaua, știi, și vă lasă. Bine, chiar dacă vă ia, nu știu, un minut așa, dar măcar, știți, vă amorțește, știi? Nu neapărat țuică, nu știu, ceva cu tărie, știi, ceva whisky, ceva de genul ăsta, orice aveți voi, dar, mă rog, cred că țuica e la îndemână, știi? Nu o să lăsa acum Jack Daniel să beți, să vă amortesc cum o să, știi? Ai de pula mea. Mamă, tu zici-mă cum puteați...
Mamă, cu ai ce put astea, aolo, mamă, cu ai se miros prin monitor, ești nebun. Ai, tu îți dai seama câți microbi sunt aici, tu îți dai seama, haide, aolo, nici măcar nu mă pot uita, frate, atât de nașpa e, oh my god. E nasol, ia, uite, mă, ce se uită asta la mine, stai, bă, cum uite că curăț. Nu o să fac cu bidonul ăsta, nu o să fac cu asta, ești nebun în spate, ia. What's the matter? Keep cleaning, or else. Or else what? Ai, pe bune. Bă, i-am curățat asta. Pe bune, coaie. Looks like this one's still dirty. Clean it again. Maolo, ce împuțit e. Tu zici, tu zici, ce mamă e, că ești un miros de pișat de la... Ai, dă pula mea, aoleo, parcă și simt mirosul ăla de parcul împuțit, ia, iac. Mamă, că mă mui, de gata, fac, lasă-mă dracu, poate să ies de aici, nu mai pot. Mamă, hai, uite-te și tu cum e asta, mâncați-ți gura. Mamă, uitați-vă și vă cât de murdară este chiuveta asta, bă, ești prost. Ai, de pula mea, coaie. All right, Scaletta, get your clothes off and get cleaned up. Mă, asta ar fi un fel de duș, da? Mamă, coaie, dar cum să te speli, coaie? Deci, bă, stau așa și mă, te bă, oare cum să te bă să te speli? Când sunt foarte, foarte mulți, coaie, uitați-vă și voi. Ai, de capul meu. Păi știu cum dracu mă spăl, bă, frate, fără un gel de duș, fără nimic, păi dacă dau doar capul pe mine, nu o să dispară mizeria, să știi. Dă măcar un săpun. What's the hold up here? Move your asses. Hey, Frankie, we got a little business to take care of here, huh? Why don't you go have a smoke? Yeah, sure. Have your fun, you sick bastards. I like your scars, pretty boy. Where'd you get them? Sorry, asshole. You picked the wrong ass. Mama, zici Nico Bellic ăsta, mă jur. Or the hard way. Your choice. I got a better idea. Why don't you go fuck your buddies instead? Or better yet, go fuck yourself. Oh. Okay. I guess you want it rough. Mama. It's party time. Mamă, ce voce are, mamă? Ai de pula mea. Light hit. Ba, hard. Bă, că-i costă dau hard. Na, mă, dau, na. Mamă, dar asta... Bă, ăla cu tatuajul înseamnă cu Nico Bellic, ești prost? Oh. Ha? Ha? Hai, come on, pretty boy! Hurry up, John. Pretty boy, come over here. Buf, buf. Stay down, you motherfucker. Ia vino, Nico Bellic. Vino să te... Să-ți dau cu săpun la... La bucile tale, mizerabile. Haide, haide. Ce faci, mă, te-am ambețit deja? Gata, frate, nu mai e ca în Serbia. Hai, demonstrează-mă cum sunt bărbați în Serbia. Haide. Haide, mă. Hei. Ia uite mă ce dă dulău, băi, stai puțin, frate, să, băi... Hit! Giu! Te-am pus jos! Te-am pus, bă, gămești, pula, mă, da... ce faci, prieten, ești bine? Hei! Hei! Wow, wow! What the hell's going on? Where's Frank? Ah, păi normal că sunt... pieza cerea aici, în închisoare. Don, boy, you know the drill. Oh, and, this came today. Might want to read it. Looks important. Mamă, cum i-a aruncat scrisoarea asta în scârbă, ești nebun. No, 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 no! Fuck! Mama died while Francesca was visiting me. Fuck! Instead of going toward a good doctor and a wedding gift, every penny I had went to the funeral. Mamă, de ce a murit?
Mama lui când Francesca l-a vizitat pe Vito, frate. Tu zici seama ce n-aș putea să primești la o asemenea veste mare sub pușcărie. Mă, dar i-a crescut porul destul de repede aici. Good to have you back, kid. What the hell happened? It looks like the mix weren't up for a fair fight. A couple of them jumped Pepe yesterday. It was a lot more than a couple. Yeah, well, we sure as hell ain't gonna let this go. What do you got in mind? Pepe's got it all worked out. Took a little persuading, but O'Neill's all by himself in the gym. Scott's won't be back for a while. You're just gonna give him a good beating. Break a couple of bones, same as they did to me. Got it? Yeah, I got it. All right, come with me. Break a leg, kid. Cred că o să rup mai mult decât o picior. If the guards get back early, I'll warn you. Okay. All right, go for it. Hey, O'Neill. I got a little business to settle with you. Just the man I wanted to see. Come here, Mary. I don't think so. Aha. Mă, dar dă bine bulangiul ăsta, mă. No guards to save you this time. Nici nu trebuie. Cred că pe tine ar trebui să te salveze, prietene. Mamă, dar... Dar mi-a ceva din viață, nu glumă. Aha. Stai că nu sunt în formă, că... A, ce ratare am dat, hai că sunt bine, hai că sunt bine. Bam, prinde-l, bang, ștuc. Buu, mamă, ce-a întras-o. Jesus, the fuck are you made of? You'll have to do better than that, little girl. Little girl, ha? Oh. Stai să dea. Ju, ba, gata, fate. Oh, oh. Oh my god, what? Shut the fuck up. Oh my god. Mamă, ce a făcut? Just fine. They never found out who did it. Leo arranged for me to relocate to his cell. Well, actually, it was more like a suite. Life was getting better by the minute. So, Vito, what do you plan on doing when you get out of this shithole? I don't know. I sure as hell ain't gonna go back to working for Clemente, I can tell you that. Yeah, you're better off just forgetting about that old bastard. Trust me. Alberto's a real cocksucker, and you can bet that lawyer he's hired was just there to make sure you didn't rat. But don't worry. You'll get his. Letting guys into your family for money like he offered you is against the rules. He's gonna have a lot of explaining to do. To who? I thought Clemente was the boss. You obviously don't know how things work around here. You see, there's more than one family in Empire Bay. There's three. Each family controls their own neighborhoods. There's a system of rules. And if there's any disagreements, the bosses of all the families meet to work things out. That's the commission. Great, so what do I do now? Am I in trouble too? No. Nothing like that. You're young, you're smart, and you've proven you can keep your mouth shut. You're exactly the type of guy everybody wants working for him. Yeah, but I don't even know who these other guys are. There's two other bosses besides Clemente. One is Carlo Falcone. The other? Frank Vinci. Carlo is young and ambitious. Yeah, the guy's a freaking nut job. He's new blood. Whereas Don Vinci is a man of honor. He respects the old ways. You know these guys? You could say that. And Frank Vinci is consigliere. You think being just a regular old man gets you all this? But listen, Vito. I'm getting out in a few months. Da, deci ăsta Clemente i-a spus lui Vito că ar trebui să plătească o anumită sumă de bani ca el să intre în mafie, știi? Dar de fapt nu trebuie să plătească nimic, trebuie decât să-și dovedească că e loial și să țină gura închisă, știi? Că să nu vorbească sau să dea pe din afară, știi? Ce făceau ei. Asta era ideea și ăsta Leo Galante ar părea să fie bosses of bosses, știi? Șeful șefilor.
Chapter 7. Bă, cam asta ar fi totul pentru astăzi. Un chapter a fost destul de lunguleț. În Loving of Memory, ia. Potenza, sau cum ne va chema pe ăla. Galante wasn't lying. He called in a few favors and arranged for me to get out early. Knocked almost 4 years off my sentence. N-asta totu' 10 ani, n-asta mai puțin. Film me in on what was happening on the outside, but I tell you, as soon as I walked out of that prison gate, it was like a whole new world. Okay, boy, damn boy. Ok, se pare că am ieșit din închisoare și totul arată diferit. Chiar și mașina arată mai calmă, mai modernă, aș putea spune. Asta chiar nu eram în la prima dată când am jucat jocul ăsta. Bă, fratele, chiar m-am distrat în acest video, chiar m-am simțit bine, chiar a fost un video reușit, am avut energia, am avut tot ce a trebuit ca să fie un videoclip bun, zic eu. Acum, sper că v-a plăcut. Și mâine sau poimâine, de fapt, cred că poimâine, cred că ar trebui să farmez, trebuie să farmez o grămadă în Far Cry Primal, ca să fiu calmea, să fiu tank. Așa că, bă, sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost aspect, voi m-ați urmărit la seria mea de Mafia 2. V-am pupat, să aveți o zi cu mea frumoasă. La revedere!